cumva să ne îngreșăm pe zborul ăsta, că după cade aeronava. Aici miroase a iarbă. Băi, prima impresie, nu știu, orică suntem noi obosiți, dar tot felul de persoane ciudate. Deja mi se face pielea găine, nu știu, o energie mai aparte aici. Uitați, nu mint. Da, locul ăsta te cucerește, e plin de energie, mulți oameni, gălăgie, reclame. Foarte frumos. Bună tuturor și bine ați revenit la un nou vlog. Ne aflăm în aeroportul din Viena și avem o escală de 3 ore. Am făcut până aici o oră și jumătate și urmează să mergem spre New York. Până aici am zburat cu Austrian Airlines, care face parte din grupul Lufthansa. Aveam și varianta directă cu High Sky, din câte știți este zbor direct din București, doar că te costa foarte mult, adică biletele erau 400 de euro față de 300 cât am noi și nu-ți permiteau să iei niciun bagaj. Pe când aici am avut adică am avut voie să avem un trolleraj și un ghiozdan, ceea ce pentru noi e suficient. Dacă sunteți curioși cum sunt prețurile în aeroportul de aici, să știți că am plătit pe 2 felii de pizza și o sticlă de cola la jumătate. Da, am plătit 18 euro și 10 cenți. Cu tot cu tips. Deci, după cum puteți vedea, am plecat spre poarta D, care este... Gen, noi am crezut că este afară, dar de fapt am intrat aici. Și aici trebuie să aștepți un autobuz. Da, sunt mai multe terminale. Cred că trebuie să mergi la terminalul 2 sau 1 pe aici. Așa. Aici ai și detaliile și spune în cât timp ajunge autobuzul. Pentru că trebuie să te transfere. Bănuim că acesta ar fi. Hai să vedem. Da, acesta era. Am urcat și mergem spre terminalul D. Foarte ciudat. Spre poarta D, de fapt. Avionul cu numărul 2. Și iată-ne aici după 20 de minute de zbor sau chiar 30, ne jucăm și nu mai ținem cont de asta, am jucat de toate, FIFA și și acum ne aduce un snacks, vedem ce este Scooby Snacks. Până acum de băut nu ne-a adus nimic, cred că ne dă un snacks și vagina. Mai târziu o să vă rămasă. Cam asta am primit ca primă gustare. 88 de calorii, atenție, să nu cumva să ne greșăm. Nu cumva să ne îngreșăm pe zborul ăsta, că după cade aeronava. Ei, zi Doamne ferește. Doamne ferește, da. Hai să gustăm, deci mie unul să văd. Eu dinții ce mi-a crăpat și că peste gresie. Ia. Gresie, direct. Poate la frice. Hai că arată bine, măcar că e cașcavalul ăla pe deasupra sau ce-o fi, cașcaval vegetal. E ceva, da, ca tofu sau nu știu. Filme văzute și Jocuri jucate. mai li sunt încă 2 ore, deci lung, n-am dormit deloc. Urât când zbori ziua, la ce să faci? Măcar să ne obișnuim cu programul și să dormim în seara asta când trebuie. Da, nu mai este, dar rezistăm. Gata, am aterizat cu bine pe JFK New York și suntem obosiți, doar că ne-am trezit la 8 dimineața, acum este ora 2 noaptea și mai avem de ajuns la hotel. Dar rezistăm. Mai avem de ajuns și la hotel, n-am dormit deloc. A fost un zbor ok, da, am jucat un șah, am uitat la vreo 2-3 firme, am încercat vreo 15, nu mi-au plăcut. Da, eu 2. Da, să vedem acum cum ajungem la hotel și o să fie bine. Am trecut și de securitate, câteva întrebări. Da, unde stăm, cât stăm și cam atât. Adică ne-a întrebat dacă avem cash la noi, am zis că nu, că avem doar cardul, o să urmează să retragem. Controlul, într-adevăr, a fost în Europa înainte de a veni aici, adică ne-a controlat bagajele și restul. Aici doar am trecut efectiv, am dat pașapoartele 2 minute. Super ok, acum trebuie să găsim cu ce să ajungem la hotel. Trebuie să găsim metrouri, avem de schimbat vreo 2 și să vedem de acolo, sperăm. Trebuie să luăm pe aici prin interior ca să mergem la stația de tren.
Așa e când ajungi, te învăț să mic în jurul cozii, dar după aceea Da, îți dai seama. suntem rupți în gură oricum. Deci, luați liftul și apoi trebuie să treceți prin această pasarelă. Am luat trenul Jamaica și o să trecem prin toate terminalele, cred, până ajungem la stația de metrou Jamaica. Da. Acolo se schimbă practic și luăm de la trenul acesta luăm metroul. Gata, acum am ajuns la stația Jamaica. Ai două variante, fie să-ți iei bilet de aici, fie să plătești direct cu cardul aici. Hai să vedem. Foarte simplu și foarte rapid. Am pus cardul, am plătit aproape $9. Eu am citit acolo Uite acum pe aplicație. $8,75, cum am citit acolo. Super bine. Asta ca să ajungi de la aeroport până aici, la prima stație de metrou, cum ar fi. Și acum luăm E sau ce am zis? E, de fapt, am zis că luăm, nu? Este totul intuitiv. Pare pe aici. Deci, $3 am văzut că este pe net. da, deci luăm E și apoi Da, F. în general oricum trebuie să iei eul ca să ajungi în Manhattan și după vedem care mai Sunt curioasă cum plătim la acestea. Oare o plătim tot așa când ieșim? Cred că da, cred că e o călătorie, dacă nu o luăm de la unde sau de la un Hai că automat. vedem, vă anunțăm. Știți că în unele vloguri ale mele, în cele mai multe, vă spun cum miroase fiecare oraș. Ei bine, aici miroase a iarbă. Nu? Ups. Cam așa arată metroul la ei. Interesant. Să vedem acum stânga sau dreapta. Hai că este 5 dimineața în România și aici 10 seara. Nici o vacanță fără peripeții. Am luat metroul invers, am mers o dita mai stație, am traversat tot parcul central. Tot Central Park am traversat în această stație, da, era dita mai. Și acum ne întoarcem spre hotelul nostru. Sper că mergem bine de data asta, că nu mai am chef de nimic. În sfârșit am ajuns în apropiere și ne luăm după ghidul nostru. Păi, prima impresie, nu știu, ori că suntem noi obosiți, dar tot felul de persoane ciudate. E prima dată când vedem și noi în realitate așa ceva. Mamă, ce? Da, e din altă dimensiune. Cam așa e noaptea pe străzi. Am mers ceva, vreo 5 minute. Nu pot să zic că e Miroase foarte urât. rău, dar da, miroase urât. Da, ce să faci? Hai, vedem dacă mâine dimineața va mirosi frumos. Bună dimineața de a doua zi, aseară nu v-am mai arătat camera că eram super obosiți, însă o facem în această dimineață. Aceasta este camera noastră. Deci un pat imens, e ceva castel ăsta, nu știu, ce frică să cazi din el. N-am mai dormit într-un pat așa înalt. Așa, avem două noptiere. Da, nu trebuie să-ți iei adaptor, că poți să încarci la veioză, are cablu USB-C. Aici o măsuță cu scaun și poți să-ți faci și cafea. Sunt gratuite cafelele, apa și câte un snacks de fiecare. Da. Așa, aici avem televizorul, seif. Nu avem dulap în schimb, dar avem un cuier, să zic așa, frigider. L-am mai cerut noi frigiderul, că ne-au întrebat dinainte dacă
îl vrem în cameră și am zis da, normal. Da, ne-au întrebat ce mai vrem în plus în cameră și le-am spus frigider, am mai cerut masă de călcat și cu fier de călcat. Aici avem o oglindă, ne-am îmbrăcat deja, porniți pentru o nouă zi. Și baia. Da, nu e totul, adică nu este chiar wow, dar are o notă super bună pentru New York, are 8,4,5 și se află în Manhattan, mai mult spre zona Chinatown, adică facem cam 5 minute până la podul Brooklyn și Manhattan. Da, suntem aproape de multe puncte de atracție și de multe locuri unde putem să mâncăm. Și să spunem prețul, nu? Cât am dat pe această cameră pentru... Deci prețul a fost pe noapte undeva la 900 de lei. Am luat pe Booking, am și anulat, că luasem undeva mai scump. Dar cam asta a fost prețul, mi s-a părut raport calitate-preț foarte bun. Așadar, vă dăm un pont înainte pe Booking să verificați și cu câteva zile înainte că se poate iefteni. Noi am avut-o mai scump, apoi s-a ieftenit, am anulat și am refăcut rezervarea. Apropo, nu am menționat, hotelul se numește Richland. Uitați unde este, adică fix lângă pod. Ia uite, frumos, am ieșit în vibe. Direct în vibe de New York. Iuhu, ce drăguț! Hai să vedem, să explorăm, să mâncăm un mic dejun bun. Sperăm să nu plouă, e cam înorat. Cam răcoare parcă. Ei, răcoare... Da, bate un pic vântul, dar este umiditate. Uite ce frumos se vede, nu vine să cred. Cam așa arată Chinatown. Dimineața la ora 9. Un pic agitație. Păi, acum aduc marfa. O de aici cartofarii, ăștia. Am câta cepele. Maxim. Mergem la un ATM să scoatem niște bani pentru că aici, când te cazezi, trebuie să faci un depozit de $100 dacă îl faci și cu cardul și de $200 dacă vrei să dai cash, să faci depozitul cash. Ideea este că noi nu avem card de credit, avem doar de debit, cum folosesc majoritatea în Europa și preferăm să dăm cash în loc să ne blocheze suma timp de 15 zile sau nu știu cât a zis, vreo 8-9 zile lucrătoare, dar că sunt vreo 15 zile. Da. Și așa când plecăm să ne dea direct banii. Pentru că oricum o să mai mergem la un hotel și o să dăm și acolo... Da, schimbăm cazarea în câteva zile, o să vedeți. Mamă, school bus! Vreau să fac poză. Voiam să zic că o să facem și acolo depozit și nu mai bine, că oricum până la sfârșitul vacanței îi cheltuim. Te simți ca în filme? Da. Momentan aici sunt filme altfel, filme asiatice. Ei, dar ia uite, au și clădirile astea. Mamă, ce miroase a substanță verde aici. Da, substanță verde, mai miroase colo și a urină. Noi o să scoatem bani de aici, de la Bank of America. Da, asta e una din verii cele mai sigure, că se mai clonează carduri ca aici, în alta și trebuie să mergi la o bancă mai cunoscută. Am scos de aici bani, dar trebuie să știți că vă ia o taxă de $4 la fiecare tranzacție, deci noi am preferat să scoatem mai mult ca să nu dăm de fiecare dată câte $4. Dacă mai devreme v-am arătat cartierul chinezesc, acum vă arătăm și cartierul italian cu restaurante. Da, e plin aici. Italia a avut o comunitate în New York acum ceva ani și au rămas foarte mult aici. Aici vrem să mâncăm micul dejun la Bubis. Cam așa arată. Se zice că aici sunt cele mai bune clătite, să vedem și noi ce notă le dăm. Fiind un restaurant așa cunoscut în New York, vă dați seama că stă un pic la coadă, dar nu e mare, mai sunt două cupluri în fața noastră. Atmosfera este chiar tipic americană, ia uitați ce e aici.
Este destul de aglomerat, dar noi am prins o masă fix la geam. Da, e chiar super ok și... Uitați ce priveliște are el. Ne-am comandat, bineînțeles, plătitele lor, care că sunt cele mai bune din oraș, și ceva ouă, bacon. Ouă, bacon, da, ceva tipic american, un desen tipic american. Da, am vrut să-mi iau un cappuccino, dar se pare că ei nu au cappuccino, au doar cafea americană. Vai de capul meu ce mi-a adus aici, dita mai porțiile, vă zic, sincer. Deci, Cartofel. arată spectaculos și limonada am gustat, este super, super bună. Poftă bună! Sper să reușim să... Reterminăm. Ceva... Cum? Stă și clătitele să vedem cum sunt. La fel de top. Perfecțiunea, nu știu. Pot să descriu, deci are platul ăla foarte bun. Foarte fluffy. A fost... Da. Da. Și după atâta mâncare, bineînțeles că a venit și nota de plată și am plătit 69-68, dar ai mai dat și tips sau asta e cu totul? Am mai dat și tips. Deci Da. ar veni cam vreo $70 sau mai mult? Păi cât a fost cu totul? 60, Chiar 80 de dolari. $80 am plătit E aici. ceva. Dar e o locație mai așa, mai căutată. E căutată, e super cunoscută și a meritat. Adică a fost super, super bun. Da. Acum suntem în districtul financiar, aproape de World Trade Center, unul dintre cele mai simbolice locuri din lume. Aici unde a avut loc atentatul din 2001 la turnurile gemene. Chiar sunt impresionante clădirile acestea. Uitați ce înalte sunt. Ziceam că acesta este mall-ul nou construit, arată senzațional. Și aici este memorialul. Uite, aici erau turnurile gemene acum mai bine de 20 de ani de când s-a întâmplat atentatul. Acolo unde sunt fântânile acelea, da. Ne imaginam că e mai înalt. Păi nu, că adică au dărmat tot ce a mai rămas și au reconstruit, da, fântâna, adică simbolul ăsta al infinitului, ca apa care curge și iar curge în memoria victimelor. Printre ele au fost și câțiva români. Hai să vedem acum. Deja mi se face pielea găine, nu știu, o energie mai aparte aici. Uitați, nu mint. Și nu este frig. Haideți să ne apropiem ușor. Mamă, ce clădiri înalte aici. Mi se pare că mă doare gâtul deja, nu pot să mă uit la ele. Adică sunt mari și în Dubai, dar sunt cumva mai răsfirate, în afară de câteva foarte înalte, nu vezi așa imensități din acestea. Și ia uite ce e aici. Mamă, e imens. Oare unde se duce toată apa asta? Păi se duce, are un sistem în care practic se duce apa în jos și pe aia revine sus. Se duce, revine. Chiar că se face de la revine. Uitați, italieni, asta după nume spanioli, Pedro. Deci efectiv nu erau doar americani în aceste clădiri, erau oameni care erau la muncă. Deci, dacă te uitai la televizor sau ne-am mai uitat noi la niște vloguri, nu părea atât de mare, dar în realitate este imens. Da. Ca gaură aici. Și mai este una acolo, în interior. Se pare ca un bloc de 5 etaje, primul strat și încă o dată. Imens, este imens. Și la câțiva metri, al doilea turn care a fost aici. O nouă fântână. Ia să vedem dacă este la fel de mare. Cred
că da, că erau ambele cam la aceeași înălțime și aceeași fundație, dacă să te gândești. Dar, repet, nu știu, mi se pare impresionant faptul că ei sunt așa mari. Imediat lângă Fântâni găsim acest mall, care este de fapt centru comercial, care se numește Oculus și care are așa o formă aparte, ca două aripi, așa le văd eu. O arhitectură foarte modernă. Oculus este un centru comercial, dar și un nod de transport. Găzduiește stația de trenuri Path, care face legătura cu statul New Jersey și conexiuni către 12 linii de metrou din New York. Acum suntem pe Wall Street, aici în construcție. Cam jumătate de oră, 40 de minute am făcut pe jos până aici. Ce? De la hotel, zic. Dar bine, am făcut și alte opriri. Am făcut și alte opriri, asta zic că ori iei metrou, că avem foarte multe stații de metrou de acolo, de la hotel, ori mergi pe jos. Preferăm să mergem pe jos ca să vedem mai multe chestii, că așa cu metroul doar ieși de acolo și vezi fix punctele care te interesează, să zic așa. Dar aici mai vezi una alta. Am ajuns și noi la Tower, dar ia uitați câți oameni sunt aici la un conjurat. Acest Tower este din bronz și are 3,5 tone. A fost pus aici de italiano-americanul Arturo Di Modica, fără autorizație. Însă a doua zi statuia a fost confiscată de poliție, dar newyorkezii s-au revoltat atât de tare încât primăria a decis să o mute cu câțiva metri mai jos în Milkul Park Bowling Green. Aici se află și astăzi și uitați lumea cum stă la coadă să facă poză cu cinezii. Cu taurul, să-l atingă pe coarne sau sub coadă acolo. Sau sub coadă, da. Că se zice că o să ai noroc la bani. Așa că de asta toată lumea stă aici, ca speră să se îmbogățească. Tu vrei să atingi taurul pe coarne? Da, pe coarne, da. Ok. Dar nu știu dacă se fac toată coada, sincer. Nu, doar îl ating și am plecat. Păi nu știu dacă poți să-l atingi fără să faci coada. Ia uite. Celebra poză și celebra coadă la poze. De coarnele repede. Așa, cu ambele mâini, să avem noroc la bani, să ducă și el, ca să fie așa Taur cu taur. Să fie norocul în familie. Bravo, bravo. Tocmai ce am trecut pe sub podul Brooklyn. Impresionant, așa, foarte mare, solid, tot ce vrei. Mergem puțin până acasă să ne schimbăm și să ne răcorim puțin. Să mai luăm ceva și de la market, să vedem dacă ne cer depozitul. Căci după o vârstă ai nevoie de multă odihnă să-ți revii cu fusul orar. Da, dar am mers o grămadă Și chiar am văzut câteva chestii. Hai să vedem prețurile din supermarketuri. 10 minute de casa noastră, $6, o caserolă de căpșuni. mango la fel, $6,15. Mere, $2,49. Mai avem. Hai să vedem la băuturi. Scump, na. Cam scump, domnule. Am la bune și în market au prețuri de, nu știu, de bar la noi, ceva de genul. $2? Nu, $4. $4. Sau 26. Uite cât de mare e.
price. Astea sunt două. Deci dacă e una, e $4 și ceva. Vrei să luăm o limonadă, ceva, sau? Nu. Ouăle $4, 5, depinde de care iei, mai sunt și aici la $2. Ia să vedem, cola 0. Păi nu înțeleg aici, de ce scrie $4 și apoi $2,59? Păi cred că una și dacă e două e atât, e un pic mai ieftin, adică nu dai $2,50, dai 4 și 14. Cam așa. Dar e scump poate. tare tot, uite și apoi $3, așa, adică 15 lei pentru o apă la 1 litru și puțin. Niște prețuri cel mai scump oraș în care am fost, cred. Miami nu era la fel de scump? Era și acolo, parcă nu chiar așa scump. Hai să luăm o apă, dar care e asta, Dark Fire? Deci un frig înăuntru acolo, mi s-au oprit ochelarii cum am ieșit. Am dat pe două chestii aici, 100 de lei. Adică un lapte, O cafea? apă, o cafea și 2 socuri. Și biscuițe. Uite, da, adică 100 de lei, nu-s nimic. E scump, tocmai de asta sunt și foarte mulți oameni ai străzii. Nu îți fac nimic, că nu te simți așa în pericol, doar că na, e trist. Hai Să mergem, vezi trecem, pe aici? E trist așa să vezi. Și gunoaie, nu poți să zici că vezi chiar la Băi, fiecare erau pas. aseară Erau, cred că le scot seara. Aici, uitați că nu sunt așa gunoaie, sunt în unele zone așa saci, puși la stradă. Mai erau și metrou, sticle pe jos, acolo, aruncat, da? Tot din cauza celor puține persoane, să zicem că 10% din persoane strică tot ce este aici. Adică orașul este îngrijit pe de cât, dar acele persoane strică tot. Da, oricum metroul se știe că nu este unul dintre cele mai curate, cel de aici de New York. Nu se compară cu alte, adică nu se compară cu cel din Dubai, doar că ai și diferențele culturale. Acolo e mult mai strict, nu știu, și vagoanele o să punele cu femei, e altă treabă, dar și libertatea asta multă strică la un moment dat. Între timp mai vedem și cum arată o școală. Au și parc aici. Parculețe, mult spus, parc, au basket, așa ca de obicei. Ia uite, au și un stadion. Da, nu stadion, câmp de basket. Un câmp de basket, au și un câmp de basket. Da, mă, arată școala asta de pușcărie. Nu știu, cu geamuri alea securizate, așa, pușcărie de impresia. Nu știu dacă zic asta pentru că am terminat școala de mult, dar... Haideți că am ieșit puțin să luăm cina. Ne-am echipat bine, cel puțin eu să nu-mi iau de părul și mergem la un restaurant aici aproape, un restaurant chinezesc, vă luăm cu noi. Am făcut 30 de secunde până aici. Ia. Să vedem. Hai să ne așezăm. Să vedem ce luăm. Am zis să încercăm și bucătăria chinezească să vedem cum este, chiar nu prea am mâncat de la ei vreodată. Cam acestea sunt prețurile, o supă de noodles $12 sau 13, depinde de ce carne vrei. Noodles, tot așa $13. Hai să vedem, sperăm să fie bunuț. Gata. Deci mi-a adus Tita Măiligheanu, uitați și voi. A defrișat Vita. Deci, mamă, deci Vita mi-a pus ca lumea. Cât să ții doza de proteine. Are și un ou aici tărnat, niște verdeață de astea din curte, de la ei. Chiar sunt curioasă, n-am mâncat niciodată. Fără a fi rău, nu? Are gust de supă, de ceapă, așa, asta cred că e un fel de ceapă. E bună, frate, că... Te încălzește. Și după ce... De la aerul acesta condiționat.
Bun, mi-a furat supa. N-am mai putut rezista și am băgat un pic de vită din asta. Știți cum e? Hai. Bunul rău de tot. Pică ca la mama acasă. Vai. Nu-i ca la mama, că mama n-are așa ceva, dar... Hai că-ți vine și ție mâncarea acum. Da, uitați. Thank you. Porțile aici în America sunt ceva... Deci, da. Dublu, adică ori 4. Mai trebuia 2 persoane. O mâncam așa și cam vreo $13 fiecare masă, adică Mamă. supa sau asta. Bun, rău, de tot asta miroase super bine. Asta pare ceva ca de sala sau în sfârșit, orez, fiert. Da, dar are peanut butter, cred. Ia să văd. Și cu broccoli, deci ce-mi place mie cel mai mult. Unde m-ai adus? Unde m-ai adus, bărbate? Așa crispy. Vai. Da, vă spune că ți-e foame tare, dar nu? Chiar nu, da. Deci nu-mi imaginam că e așa de bună mâncarea chinezească. Am zis că e nașpa, că dar e bună rău. Să iau și un pui din ăsta. E crocant așa, nu știu, parcă are o crustă. Bun. Bun, 10 din 10. Foarte bun. E agrodolce asta, e mâncam în Italia, e foarte bun. Și am plătit aici $32. Porțiile foarte mari, în schimb, adică a meritat, foarte bună mâncarea. 10 din 10. 10 din 10. Recomandăm. Și acum mergem spre Times Square. Vedem acum când vine. Avem 8 stații. 8 stații. Da, din asta mai scurte. Sperăm că acum mai odihniți pe decât. O să fie mai bine. Și să vedem cum este acolo. Kilometru 0. Deci dacă există un loc care simbolizează energia New Yorkului, bine ați venit în Times Square. Asta e tată. Asta e locul. Este unul dintre cele mai aglomerate și fotografiate locuri din lume și locul unde milioane de oameni vin în fiecare an să simtă atmosfera orașului. Panouri uriașe, luminoase, aglomerație, magazine tematice. Deci, este cum ți-ai imaginat? Da. Asta e locul, frate, asta e locul. Este la fel de mare pe cât ți l-ai imaginat. Da, nu știu neapărat, dar e spectaculos, da, e... E frumos. Unde te uiți? 360, Auzi, King Kong. artiști stradali. Aici cu mini. Oh, ia uite, cu buzul. Da, e plin de Asta e scammer o pe buză. aici, dar... Nu se știe. Dacă vrei să faci poză, Vreau să fac poze cu aceste chestii. deci din poze părea doar o intersecție așa cu multe reclame, dar când ești aici în mijlocul clădirilor și al ecranelor gigantice, senzația este complet diferită. Și Spider-Man, ia uite. Deci da, locul ăsta te cucerește, e plin de energie, mulți oameni, gălăgie, reclame. Foarte frumos. Da, e plin de viață, asta e. Am stat cu camera în mână, cu telefoanele în mână și e totul ok. Deci Trebuie să safe, fii nu? un pic atent, dar e safe, zic eu. Deci în spate acolo este un punct instagramabil
Este ca un fel de piatră, nu știu, și o să atașezi niște poze, să vedeți și voi. Neapărat să faceți acolo. Mai sunt câteva persoane care fac, sunt mulți cu camera care își cer bani, dar nu trebuie să le dați. Da, le spui că nu vrei și te lasă în pace, adică nu sunt super insistenți. Atât că sunt foarte mulți care te întreabă sau îți fac poze dinainte și ca să te agațe. De parcă mai e cineva impresionat în 2026 că îți faci o poză cu un aparat așa, adică pe modul portret. Nu, acum ai telefoane, îți faci poze singur și totul bine. Categoric. Yo, what you was doing, man? You saw the white guy? He was like, hey. The Indian guy was like, Gata, cu greu ne-am săturat de priveliște, o visam de mulți ani. Exact. Și am vrea să plecăm, dar am vrea să mai și stăm, iar ne întoarcem, iar mai facem poze. Cu siguranță ne mai întoarcem o dată seara, poate ultima seară înainte să plecăm de aici. Foarte frumos. Da.